Juniorii B de la Lepeze Suceava se vor bate pentru unul din cele două locuri calificabile la turneul zonal cu formațiile Lepeze Roman, noua generație Iași, CSMS Iași, Lepeze Iași și Ceahlăul Piatra Neamț. Chiar dacă jucătorii săi au terminat sezonul regulat pe primul loc, antrenorul Ovidiu Căldăruș se așteaptă la un sezon de primăvară mult mai dificil, în condițiile în care sucevenii s-au antrenat pe unde au apucat în pauza competițională. Tehnicianul sucevean consideră că duelul de duminică cu Ceahlăul este unul fratricid, în condițiile în care gazdele au un lot numai puțin de 7 jucători suceveni. În sezonul regulat, Ceahlăul Piatra Neamț s-a impus pe teren propriu în fața sucevenilor cu scorul de 1-0. În pauza de iarnă, Ovidiu Căldăruș și-a completat lotul de jucători cu 3 nume noi de la Sporting. Este vorba despre Ciprian Tudose, Narcis Alexandru și Alexandru Tibichi.